Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală pentru următoarele 48 de ore din momentul în care vizionați acest videoclip. Deci, următoarele 2 zile. Să vedem ce mesaje avem pentru voi. O activitate nouă pe care văd că o faceți cu foarte mult entuziasm, foarte multă voie bună. În alte cazuri, văd aici o șansă care vi se oferă. Parcă mereu ați spus, eu nu o să fac acest lucru, eu nu o să acționez așa. Dar se pare că sunteți puși într-o situație în care vă comportați diferit, acționați diferit. O persoană care poate face un drum către voi sau voi faceți un drum către o persoană care se află într-o suferință medicală, în alte cazuri. Cineva care vă așteaptă, cineva care vrea să vă revadă. Văd aici o discuție cu o persoană din străinătate sau dintr-un alt oraș. De asemenea, văd un succes care ține de planul material. Puteți să vă cumpărați ceva care să vă placă foarte mult. Alții văd că veți fi foarte concentrați pe a vă simți bine, pe a arăta bine. Foarte mult concentrare văd aici pe planul material, pe planul fizic. Vreți să vă aranjați, să vă simțiți bine, să vă îmbrăcați frumos. Și mai văd aici că, nu știu, dacă sunteți femeie, văd un succes pe care îl aveți, dar și o călătorie lungă pe care o puteți face sau puteți să reușiți să încheiați o karmă care ține de planul material. Alții văd că ați dat niște bani cuiva și văd că sunteți aici foarte mult puși pe gânduri. Vă stresați puțin. Următoarele 2 zile văd că vin cu multă pasiune pentru cei mai mulți dintre voi și foarte multe conversații online. Chiar o discuție importantă pe care o purtați cu o persoană foarte dragă vouă. Și care vă ajută să duceți ori relația respectivă la un apogeu, deci să vă simțiți bine, să vă distrați împreună cu partenerul, să aveți discuții interesante. Aici totuși văd ceva ce o să dureze mult, deci începe ceva în acest weekend. Ori în acest weekend, ori în următoarele 2 zile. Deci ori aveți un moment de conștientizare, un moment în care se întâmplă ceva important pentru voi. Poate ați făcut ceva într-un weekend. Sau alții e ca și cum e posibil să aveți aici un succes, poate pe zona profesională, mai ales dacă e vorba de un domeniu în care voi vă simțiți bine, în care nu simțiți că lucrați. Se apropie un final în planul vostru profesional aici, văd. Un bărbat, da, care are niște probleme, da, care țin de niște bani, de a da bani, de a primi bani. Poate fi un bărbat mai tradiționalist, mai înrădăcinat în propriile convingeri. Dacă sunteți bărbat, văd aici un blocaj în care sunteți și, din care ori ați fost salvați de o femeie, ori are legătură cu această persoană. Dar în următoarele zile văd că puteți avea o discuție care să vă ajute să clarificați această situație în care vă aflați. O întâlnire cu niște prieteni pe care o puteți avea sau niște planuri pe care vi le faceți pentru viitor și care țin de o muncă în echipă. O revedere plină cu pasiune, plină cu vorbe bune, văd aici pentru cei mai mulți dintre voi. Și parcă aflați o știre, aflați de o decizie a cuiva care are o influență asupra unui grup mai mare de oameni.
O persoană foarte curioasă văd aici în privința voastră sau în privința unei situații. De asemenea, văd o călătorie îndepărtată sau cineva care intră în contact cu voi. Un succes legat de un cuplu, în unele cazuri, iar în alte cazuri, să știți că aveți ocazia acum să vă faceți niște planuri pentru o călătorie îndepărtată, împreună cu persoana iubită. O să fie o călătorie așa cam ca o aventură. Nu neapărat mergeți în următoarele 2 zile, ci pur și simplu vă puteți face planuri. De asemenea, văd ceva ce stă pe loc aici. Foarte, foarte interesant se vede faptul că prin această activitate nouă pe care o veți face, e ca și cum reușiți să vă deblocați, reușiți să ieșiți dintr-o situație. Văd că studiați ceva, analizați ceva. Poate unii v-ați pus în cap să vă reparați relația în care sunteți sau v-ați pus în minte să rezolvați o anumită problemă, dar într-un mod diferit. Văd o discuție aici aprinsă, iarăși, cu un bărbat. Dacă sunteți bărbat, voi sunteți cei care inițiați așa ceva. Dacă așteptați un răspuns pe zona medicală, iarăși acesta poate fi pozitiv. Și vedeți că o femeie v-ar putea ajuta mult. Văd o discuție aici cu mama sau dacă mai aveți, știu eu, mama lângă voi, să știți că aveți o discuție foarte interesantă care o să vă ajute. Parcă lucrați la ceva împreună cu partenerul sau împreună cu o persoană foarte dragă vouă. În următoarele zile, văd că o să reușiți aici să purtați o discuție cu cineva și să clarificați o situație. Este ceva ce tot ați așteptat. Dacă este vorba de o relație de trio, deci o relație care implică 3 persoane, atunci aici ceva se încheie, ceva se finalizează. Și văd că relația se maturizează. Alții puteți să mergeți într-un loc retras, văd aici multă pasiune, văd că e ca și cum reușiți să revitalizați relația. Pentru cei singuri, vedeți că o persoană nouă se apropie de voi, însă mai întâi văd că aveți de rezolvat niște probleme care țin de feminitatea dumneavoastră, dacă sunteți femeie, iar dacă sunteți bărbat, e ca și cum stârniți interesul unei femei în cadrul unei întâlniri. Și este o persoană puternică aici, văd. Iar dacă sunteți iarăși o persoană singură, vedeți că undeva prin zona prietenilor ați putea să cunoașteți pe cineva, da. Este o persoană dintr-o altă cultură sau dintr-o altă lume, cum s-ar spune, dintr-o altă religie în alte cazuri. Foarte frumos se arată aici, iarăși, faptul că văd foarte multe cuvinte de laudă, de apreciere pe care le primiți și o revedere împreună cu o persoană mai în vârstă. E ceva ce ați așteptat de mult timp. Parcă ați făcut o nouă activitate împreună cu niște prieteni recent, la o vreme de seară, într-un loc mai ascuns. Poate au fost și niște discuții care au ținut de zona aceasta spirituală. Unii parcă, nu știu, v-a prins ploaia sau s-a întâmplat ceva, a fost un loc cu umiditate, un loc vechi. Dacă sunteți femeie, vedeți că o să stârniți interesul cuiva și atenție la o persoană din jurul vostru care ar putea să vă influențeze în modul vostru de a acționa.
în urma unei victorii, în urma unei reușite, să știți că voi pur și simplu reușiți să captați atenția unei femei importante în următoarele 2 zile. Poate fi șefa, poate fi o persoană de la locul de muncă, poate fi o prietenă, o vecină, nu știu, o persoană importantă care v-ar putea ajuta să ajungeți undeva mai sus, care v-ar putea ajuta sau v-ar putea propune o înțelegere. Văd o întâlnire pe care o aveți cu o persoană dragă vouă. Poate fi o persoană din familie, poate fi persoana iubită, un prieten, dar ați așteptat mult timp sau văd că încă așteptați această întâlnire, această revedere. Bun, dragii mei, haideți să vedem și zodiile implicate și avem Taur, Săgetător, Fecioară, Rac, Berbec, Leu, Capricorn, Gemeni, Balanță, Vărsător, Scorpion, Pești și cam atât. Dragii mei, aceasta a fost citirea voastră de această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată și nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, iar pentru cei care doriți să mă ajutați în acest proiect, pentru cei care doriți să mulțumiți, puteți să recomandați videoclipul unei persoane sau puteți să recomandați canalul unei persoane dragi vouă sau să distribuiți o citire pe un site de socializare, într-un grup din care faceți parte și așa mai departe. Vă mulțumesc frumos și vă transmit multe gânduri bune și vă invit cu drag și la o altă citire dacă vreți să mai vizionați.